Pică purtim, gata. Nu contează, vezi. Cine mă, pe bă, dacă a băut în Rusia de-aia vodcă de-aia, ce e asta? Asta n-a băut el. Bagă poezia. Ăsta e ceai pentru el. Aleu, fura, da. Mă, gata, s-a dus Andrei. Asta, Ioane. Mai dau o gură și s-ar putea să... Toată lumea doarme. Să poți să o beau toată fața de tine sau cu tine că tu ai stat-o cu mine. Păi ăsta sunt, mă. Dacă e rus, mă? Păi tu mie zi păneți mai pori și ne mai arășo. Talge A tu trecut tancul pe știr. n-ai văzut cum a sculat coară, mă, tu colo. Nu mai speria să fac. Nu că te-a speriat, că ce mă sperii că nu te sperii tu. Dacă nu te sperii tu, nu mă sperii nici eu. Păi bă, când vine ea face... Ce ăla? E, proiectilul tău. E bujia când oare. Păi, a, de la motoretă. Păi da. Faci tu. Ia uite, mă. Fă și ca mine, ia. Ia. Ca să mai dați să-ți am putere. Ia bere, dați și bere. Nu te supăr că nu berea ta. Ia să mai beau. Te supăr dacă nu bea. Da? Bea, mă, să bea iar mama aia, dracu. Ne-ai văzut data ăla când ești pe lume. Nu mă, că e tare, fără gură, ești. Ai băut asta vreodată în viața ta? Da, și în viață. Cum am băut la tine cu spiritul când curgeam.